Când speranțe nu mai ai, vine un răspuns din rai, că Dumnezeu face minuni cu oamenii care sunt buni. Așa a făcut cu tine, din bolnav te-a făcut bine, din bolnav te-a făcut bine. Asta ți-a fost cumpănat, care ai trecut de ea. Asta ți-a fost cumpănat, care ai trecut de ea.